Where is he from? Where he came? Da, what's your name? My name is Vasile. Where are you from? Where? De unde ești? Oh, Vasile. Constanța sunt. Născut aici, crescut aici, nu? Am crescut aici, în Constanța. What you do with this battle? Duc la apă la o femeie, că nu mai are apă. Am Apă înghețat n-are? robinetul, da. De la înghețat? frig a înghețat. De la frig, nu? Frig, da. Da, A fost frig azi noapte. Bun, așa. a fost, dar acum nu Și mai atâtea e. litri, how many liters? How many liters of water? Hai să te servesc cu o țigară, Vasile. How many liters? How much? How much? 2 lei bucata. No, how liter? 100 de litri. 100 de litri. Ăsta de cât sunt astea? 5 litri, 5 litri. 5 Vasile, litri. ia tată. Mersi, boss. Hai să trăiești. Ha? Atâta apă, ce face, Doamne, lumea cu atâta apă, bă, băiete? Spală, are niște haine de spălat roșie. Covoare, ce râzi? Covoare și haine. Da, am înțeles. Ești grozav. Îți dau o mască, Vasile? O mască îți dau? Să ai să pui pe Pentru față? corona. Da, Ia de aici, Vasile. Pentru corona, nu? Ia de aici o mască, Vasile. una mi-ajunge atât. Unul. Ia să fie Bogda prost. Pentru Bă, corona. da, Pune acolo că Bogda, se zice Bogda. dacă te oprește poliția, să poți să fii în regulă. Eu Understand? în regulă. În regulă, da. Da. În gură. De gură, Tu da. te-ai oprit nimeni până acum? Vasile, Dacă ești... circul regulamentar între 60 și 22, Și mie îmi pare rău că am rămas fără bani. dar zic că ăsta e matriculat? Căruțul. Da? Păi ia mă, Vasile, ia și niște bani, să ai și tu acolo, nu? ITP are tot ce trebuie. Ia, tată, ia cât îți trebuie, ia de aici. Nu știu. Ia mă de aici, mă, Vasile, mă. Ia uite 5 lei aia de deasupra. Care boss? Ăia, Ăștia? ăia, Iei da. cu totul, ai 5, 7 Ia-i lei. pe toți dacă vrei. A, iei și Hai să Nu fii vreau sănătos. pe toți. nu iei. Da, să bei și tu un suc, nu? Păi și ce, sufletul tău nu trebuie să bea și un suc? Da. Să bea o cafeluță? Să te încălzești tu o leacă, o țâră? Nu suntem și noi băieți, ce naiba? Bă, da. Și tu ce crezi, Vasile? Crezi că ceva cu virusul ăsta e real ceva Pe partea sau? pe dincolo? Poftim? Pe partea altă, pe dincolo. Crezi că e reală, Vasile? Sau Cred. există sau? Există. Bat la pariu. A. Un pariu. Eu nu cred o iotă, Vasile, mă Eu crezi? nu cred, eu sunt sigur, Vasile. Ești nebun Eu la sunt sigur. Eu sunt sigur, nu cred. Eu nu cred, eu sunt sigur. Da, bă, Și ce avem, mă, Vasile, de făcut, tata? eu, părerea mea, eu zic că o să ajungem să mâncăm din gunoaie. Serios. Nu-mi place să mănânc de la gunoaie. Mai degrabă. Nu tu. Nu, Eu noi zic toți. Ne-a Noi adus... o să ajungem să mâncăm din gunoaie. Da, La restaurante am văzut care mâncăruri bune acolo. Nu, Ciorle. lasă restaurant. păi are, dar dacă nu avem bani, cu ce să luăm? Din gunoaie, ce mănâncă mai bucați, mâncăm și noi pe lângă ei firmitori. Să ne dea și nouă, nu? Ce e de făcut, Vasile? Ce? Ce, Vasile, dar grozav, Ne-a adus... Ce scenariu ți-ai ales, Stai, mă, omule? stai, mă. Ai avut niște scenarii, puteai să-ți alegi să fii miliardar în viața asta. Ești Să nebun fiu la un cap. miliardar, Ce asta spun vreau eu să ajung aici? și eu. Tu ți-ai mai ales Miliardar cea mai vreau să mare ajung. șmecherie, să Vreau să ajung evoluezi și eu cât mai mult. miliardar. Păi în viața de dincolo, clar. Da. Asta. Totul pe invers pe dincolo. Asta o să se Miliardar întâmple. puteai să alegi. Ți-ai ales o viață singură. Dar tu te-ai ales ce a fost mai greu, Vasile? Mi-am ales viață mai așa de puternic. Mănușă Să-mi ți-ai ia ales. putere. E mănușă Da, viața ta. ceva tun. Da. Ceva care să te țină în... Băi, Vasile, nu mai e el cu pantofii? Nu e la cu pantofii? Vasile, da. Nu ai lucrat tu la magazinul ăla de pantofi? La Iani, la Jaga, la el lucrez. Și acum Nu ai mai închis. cheamă. Acum omul stă acasă și el. Mamă, dar ce pantofi are omul acolo, bă, băiatule, te sperii. El e vânzătorul meu. Eu mă duc, îl ajut, l-a descărcat, când are nevoie mă sună și mă duc și îl ajut imediat. Da, băiat bun, Vasile. E Iani. Iani Jaga îl cheamă, Iani. Eu sunt prieten cu el. Da, de cum? tot. Dar eu am fost coleg cu el la liceu. Mă știu bine de tot Da. cu Iani. El e cel mai respectos dintre toți. Îi merge bine cu pantofii, nu? Îi merge bine vânzarea cu... Vreau să vă zic cu magazinul. I-am Da. mers în continuu vânzarea. Din China îi aduce, am înțeles. De acolo îi aducea, din China. Bun, e bun. Mi-e place să muncesc. Mai bine muncesc decât să pus. Că dar fără muncă e greu dacă nu muncesc. Mai Ia uzi, mă, mâncare tată. caldă, un bănuț. Da, fii atent vorba aici ce zice Vasile. Bravo, tată, Îmi bravo. place să-l mai ajut. Păi Iani l-a descărcat la magazin, mă sună și mă duc. Da. Păi și astăzi am vorbit cu Iani.
când e să aibă nevoie de mine. Am Să vorbit- mă sune și mă duc, pac, îl ajut, îmi dă și mie 2-3 de lei și gata. Și cu 300 de mii mi-au țigări, mâncare, o sticlă mică de suc și aia e. Și nu mai Da, trebuie ascultă, nimic. ce a fost zi de la Dumnezeu care să nu trimită Dumnezeu să scoată oameni în cale ca să n-ai acolo măcar ce mânca și ce bea? A fost vreo zi de asta? Niciodată. Păi vezi, mă, omule, despre ce vorbim aici. Niciodată. Băi, omule, Dumnezeu e cu fiecare din noi, nu te lasă. Da. Secunda 2, acum n-ai ce mânca, n-ai ce bea, ți-a scos pe cineva în cale, uite cum ne-a scos pe noi. Da. Ai înțeles? Tu nu Am știi toate înțeles treburile. acum Tu șmecheria. înțeles? Tu trebuie să stai liniștit. Liniștit, N-ai trebuie nicio să emoție. Ai ieșit din casă, ești plătit în fiecare zi. Ai ieșit. Important e tu să ieși din casă să spui prezent, atâta tot. prezent. Altceva nimic. Lumea Dar acum invers, vorbește- invers, Vasile pune-o. Cum invers? Nu l-am pus E, bine? e pădos. Cum invers? Păi Ah, cu... da, invers, da. Da. Așa. Așa e bun? Nu, invers, cu albastru la gură. Că acolo are spirit, unde e albastru. Nu, Invers, așa, invers. Așa, așa. Aha. Pe partea aia altă. Așa. Ei, Vasile, întoarce așa odată. Nu mă așa, uite, două peste cap așa, cu tot. Așa, nu. Nu, așa, încă o dată. mai Două repede, spre încă o tine dată. acum, Așa, spre două tine. acum. Întoarce-o spre tine. Așa, așa. Cu aia albastră la fața ta, mă. Așa. Aia albastră la față, Nu, cu aia albastră. Cu asta. Nu, Vasile, please. Fă așa, uite. Albastru la gură, să ai albastru la gură. Nu, Vasile. Vasile, nu Dar se cum poate. ziceți? Băi, albastru la... Întoarce, uite odată, cum e mâna așa, întoarce odată așa. Păi uite, el are Încă o alb la dată, gură. mai întoarce puțin. Uite, el are alb la Așa, gură. acum pune la gură. Nu cu alb. Acum era bine înainte. Nu, Vasile, era bine înainte. Uite mă că el alb are la față. Tu ai Ai albastru. așa. Nu, Invers mă, Vasile, mă. Băi, Vasile. Dacă nu mă învățați, Băi, uite-te în partea cum albastră. să fac? Cu albul să fie la Păi uite că el are alb Uite, aici ca mine la așa. gură. Și tu ai Întoarce invers odată albastru. Acum, uite așa. Doar rotește așa, uite așa. Vasile. Lasă-mă că se Doamne. descurcă Vasile, sigur. Ai, bine, pune acum la gură. Ai, mă, tati. Hai. Ai, mă, tati. Mă. Așa trebuia să o pun? Păi da, Da. mă, cu alb afară, mă. Că acolo ai spiritul care să nu intre microbul. E spirit, nu? Da, Șpriț. Adică spirit, nu spirit. Șpriț. Acum l-am pus bine? Da, tu, acum gata. Please, dai-me Liz, se zice. Please, și mai cum? Vasile, Dai-me Liz. ești nemuritor, Vasile. Nenitor. Highlander, zici că ești. Ești cea mai mare valoare. Nimeni caz că nu îmi dă taică meu bani. Ah. Și ce dacă, mai bine? Mi-a luat alocația, mi-a luat dreptul de șmecher. Ți-a luat tot, nu? Tot. Hai că noi mergem încolo. Și ce dacă, Vasile? Duci pe partea altă pe dincolo, nu? Lasă-mă, că Vasile știe mersul lui. Și ce mă dacă ți-a luat mai bine ca să te descurci E singur? mai bine, singur mă descurc. Îi porți pică? Poftim? Îi porți pică lui taică tu. Da, dar mi-e ciudă că nu îmi dă și mie de acolo, din salariu. Păi da, mă, dacă n-are nici el, ce să... Trebuie să-l ierți, Vasile. Îl iert până la urmă. Dacă reușești să faci tu Dacă faci treaba asta, iert. în cer acolo te așteaptă cele mai mari bogății și cele mai mari comori. Dar tu trebuie să faci o sforțare în sufletul tău și să ierți pe toată lumea, Vasile. Îi iert pe toată lumea. îi iert. Ierți că ei nu știu, sunt bolovani, sunt slab pregătiți, Vasile. Dacă cineva îți dă o palmă, vino, te duci și îl pupi. Te duci și îl pupi. Și îl pup mai bine. Dacă l-ai pupat, l-ai terminat. Da. Și îi spui și că îl iubești. Și îl iubesc. Hai la cumpărături, vecine, că omul are și el treabă, femeia așteaptă cu apa. Are, da. Vasile, Vasile. te pupă, fratele, Sănătate, ai să grijă dea de Dumnezeu tine. Sănătate, să fii binecuvântat. Dar unde duci? Apa de unde o iei? Apa de aici, din parc. Aha. Are robinet acolo și le umplu pe... A, tu te duci acum? Da. După aia te întorci. Și unde, dar unde stă femeia? E bătrână, nu? Aici, lângă Avrea Miancu stă. Aha. A. Puțin mai Îți dă și ție ceva? Să... Îți dă ceva sau faci muncă de asta, voluntariat? Nu, îmi dă și ei bani. E Mi-au bine. dat și de mâncare mi-au dat. E bun. Farfurie de ciorbă mi-au pus. E bun. Bravo. Ouă prăjite mi-au dat femeia. Am mâncat, am zis, Bodapro, să fie primit, să-i dea Dumnezeu sănătate la copii și la familie. Să fim sănătoși. Și mai mult decât atât, Și mai mult decât atât, asta înseamnă. zi, să fim sănătoși. Vasile. mai mult decât atât. Sănătoși și să avem grijă de noi. Vasile, te iubesc, Vasile. Și eu te iubesc. Te pupă, fratele. Sănătate, numai bine. Sănătate, bună, sănătate, Salut.
uite-te așa ceva. O Nu valoare. se mai poate. Iară se sperie lumea. Lumea iară se sperie, îți dai seama. Dar tu ce ai băut, mă? Ești cam palit la față. Am băut și o fan de ceva. O țuică ceva, Am tras și ai ceva, ai da. tras la Păi, masă. da, normal. Ești nemai Mai pomenit. pomenit. Ești grozav. Mihăiță! Hei, Bobby Ewing! Așa. Alo, domnul! Domnul, hei. Nu e acasă. Nu e acasă, uite, e acasă, că e mașina aici. Este, nu? Da, uite, brand new facelift. Tot ce vrei. Nebunie. Angel, Jante, Angel. tot. Acolo e gheara lui Bruce Lee. Da, Bruce Lee s-a bătut cu Bruce Lee, da, a fost meci greu de tot și a dat cu gheara aici. Și a dat puțin, a îndoit tabla. O minune, o minune. Hai, Vățuc, Doamne ajută.